Здрасте, дамы и господа. Noi am venit pe ostrov. Suntem la capul pământului, ne-au furat și ne-au dus pe ostrov. Iată pe noi trei moldoveni. Nu știu ce să facem. Dar ne-au așteptat și am mâncat tare. Ne-am mâncat strașnic. Trebuie să scătăm fructe și legume din pădure. Să ne îndrujăm cu abizianele. Brat, cum ați supraviețuim noi aici, a? Bля, așa merge. Spune cum ați supraviețuim, pe noi ne-au chidănit, ne-au adus pe ostrov. Și gata. Bля, gine, Короче, va trebuie să ied pe cineva. Măcar Wi-Fi gine chestii și. Spune cum ați dăjăvim noi aici. Băi, eu sunt pe trept. Bля, короче, trebuie de... Eu socot că... Din березы trebuie scos от шоршель метели. Și trebuie să ne ducem, trebuie срочно trebuie. Тримитесь передачи срочно перерыв Волга. Волга. Дима, ну мури! Ну мури! Брат, ну мури! Am murit. Și ca și.